Alexandru a frânat brusc, a virat pe marginea drumului și a ieșit din mașină, apucându-se de cap. Din cauza durerii, voia să strige cu o voce inumană: "De ce?" murmura el. "Dar de ce cu ea? Nu voi suporta asta." S-a plecat, îi era greu să respire. Aproape o oră s-a străduit să se adune. În cele din urmă, ochii lui au început să vadă puțin, iar bărbatul s-a așezat din nou la volan. Alexandru nici măcar nu a observat când le-a apărut casa. A parcat mașina la locul ei. Nu aveau garaj. A stat puțin, și-a întins un zâmbet pe față și a intrat în bloc. "De ce ai întârziat atât?" A ieșit soția lui. Pe fața ei s-a așezat o îndoială. "Unde ai fost tot acest timp? Trăim deja atâția ani și măcar odată în capul tău să fie apărut o idee sănătoasă." "Rău," a spus el. A trecut pe la Pavel. "Și Pavel a fost singur?" a întrebat soția cu neîncredere. "Za." Alexandru a văzut cum ea încerca să prindă mirosul hainelor lui. "Za." S-a dat el deoparte. "Anna, trebuie să-mi pun un monument în viață. Și știi de ce? Pentru că am suportat nebunia ta de gelozie tot acest timp. Mi se pare că de la tine miroase a parfumuri de femei." Nu l-a ascultat pe Alexandru. "Ce?" A aruncat el geaca și s-a îndreptat spre bucătărie. "Jur, cândva nu voi mai suporta." "Atunci de ce să aștepți?" A încrucișat soția brațele pe piept. "Te las chiar acum." Alexandru a tăcut. Acum trebuia să facă totul pentru ca soția lui să nu bănuiască nimic. "Vrei să mănânci?" a murmurat ea. "Am făcut pilaf, așa cum îți place, cu o cantitate uriașă de ceapă și morcovi. Voi mânca." A zâmbit soțul și a atins fața ei cu mâna. "Cum te simți?" "Bine, tot. Nu voi mai sta acasă în concediu medical." A călcat soția cu piciorul. "Am murit de plictiseală săptămâna aceasta. Trebuie să te odihnești și tu uneori." A sărutat-o cu bâlâândețe. "Visez atât de mult la un copil." "Și eu." Pe obrazii ei au început să curgă lacrimi. "Alexandru, nu mai sper că vom avea ceva." Fericirea nu le-a fost ușor. Când s-au întâlnit, Alexandru era căsătorit. Anna, ca multe femei, a căzut în capcană. În ciuda faptului că Alexandru a încercat timp de 2 ani să divorțeze de soția sa, acest lucru a fost foarte greu. 2 copii mici, o mamă cu predici și o soție psihopată. În general, toate acestea l-au încurcat pe bărbat. "Numai peste cadavrul meu!" striga mama, când el își aduna lucrurile pentru a părăsi casa. "Câine! Ce îți lipsește? Acasă e soția. Copiii cresc." Trebuie spus că atunci Alexandru dorea să plece pur și simplu în neant. Nu era încă pe calea lui Anna, tânărul s-a epuizat atât de mult, încât pur și simplu nu mai avea puteri. Mama lui nu-l lăsa. Dar atunci a reușit să obțină măcar o casă separată. Așa că Alexandru a realizat capitalul maternal, a împrumutat restul de la cunoscuți și a cumpărat o casă mică. În timp ce lucra, soția lui făcea reparații acolo noaptea. Mama lui putea fi numită cu îndrăzneală o nebună semi-îndrăcită. Ea însăși nu înțelegea ce voia de la viață. Uneori îi strica nervii fiului cu privire la cât de proastă era soția lui. Apoi, Nora se plângea de soț, iar mama îl jignia atât de tare pe fiu, încât el se îndoia că ea l-a născut. "Să fii blestemat, bucată de rahat!" striga Zoia Stepanovna în toată casa. "O ființă la fel de nenorocită ca tatăl tău." Da, tatălui Alexandru era un bețiv, dar măcar nu ascundea asta. Pe lângă fiu, avea și alți copii din diferite relații. Dar, în ciuda faptului că bărbatul a avut un fiu, l-a urât imediat. Oleg nu putea suporta băiatul. Cât timp și-a amintit Alexandru, atât l-a bătut, până când a împlinit 20 de ani. Și iată că s-a căsătorit. Ce voia atunci? Poate că să se termine acest iad din viața lui. Tânărul s-a cunoscut la telefon cu o fată. Au început să comunice. I s-a părut modestă. Dar ce știa el în viața lui? A trăit toată viața în sat. Probabil că au trecut 3 luni. I-a plăcut, iar tânărul a decis să se oprească la ea. "Da. Salut." L-a sunat un număr necunoscut. "Ce mai faci?" Alexandru nu a recunoscut această voce. "Vreau să-ți spun că Tania ta se întâlnește cu Mișa. Se pregătește să se căsătorească cu el." Nu-i crede. Și necunoscuta a închis.
L-a pus pe Alexandru într-o situație foarte jenantă. Tânărul nu știa cum să înțeleagă totul. Era obosit. Nici mama, nici tatăl nu l-au iubit vreodată. Nu știa nici despre viclenia oamenilor, deși el însuși trăia cu astfel de oameni. Fata a sunat din nou după 2 zile și a început să se laude. În general, totul s-a terminat cu faptul că după o lună ea deja îi jura tânărului dragoste pasională, iar Alexandru i-a crezut, iar Tatiana a fost uitată. Din partea oricărei alte persoane, s-ar fi putut spune că Rita l-a căsătorit pe tânăr. Era dintr-o familie mare. La acel moment fata avea 18 ani. Nurorile ei nu o iubeau, iar frații nu voiau să o tragă pe umerii lor. În general, fata a aflat de la vecina ei Tania numărul logodnicului ei și l-a obținut ca soț. Deja în a 3-a zi după înregistrare, Rita și-a strâns bagajele și s-a îndreptat spre casă. Nu a reușit să devină principală în familia lui Alexandru. Soacra s-a dovedit a fi o femeie puternică. Viclenia Ritei nu a ajutat-o, dar chiar Zoia Stepanovna a adus-o înapoi. Așa, nu mă interesează dorințele voastre. V-ați căsătorit, așa că veți trăi, a anunțat ea cu o voce amenințătoare. În opinia ei, dacă a trăit toată viața cu un câine, atunci toți trebuie să suporte, dar despre asta puțin mai târziu. După prima criză, toate discuțiile din familie erau doar despre nepoți, iar în curând Rita a rămas însărcinată. Din acel moment, pentru Alexandru a început adevăratul iad. Soția suna rudele, se plângea că soțul ei nu o hrănește, o închide în magazie și o bate. La o dispută au venit frații. Nu s-au deranjat să afle unde este adevărul și unde este minciuna. În general, l-au dus pe Alexandru la terapie intensivă. Nimic, îți va fi de folos, i-a spus mama după acest incident. Așa, pentru prevenire. Tânărul și-a revenit și nu a mai vorbit cu soția sa. Ea și-a strâns lucrurile și a plecat acasă, iar Alexandru nu avea de gând să o aducă înapoi. El, în ciuda tuturor scandalurilor, a depus cererea de divorț. Dar după 2 săptămâni, tatăl lui a mers după Rita, a adus-o înapoi pe Nora și a spus că îl va da afară din casă pe fiu dacă se va divorța de ea. Mătușă Mașa, pot să stau la tine câteva luni? Suna el tuturor rudelor. Ah, câine! Se abăteau asupra lui valuri de furie. Mama mi-a spus totul, cum te întâlnești cu soția ta, dar ești tot ca tatăl tău. Și Alexandru a început să se gândească să se sinucidă. Nu mai putea trăi cu acești oameni nebuni, dar imediat ce i s-a născut o fetiță, pur și simplu a revenit la viață. Și tu rupe cutiile de în bucăți mici și pune-le sub ea. De ce să cheltuiești pe scutece? Îi sfătuia Zoia Stepanovna. Mamă, ești în mintea ta. Își apăra fetița fiul. De ce să muncesc pe câmpuri, ca copilul meu să stea în cutii de carton? Și acesta nu a fost singurul caz. Alexandru a fost în stare de șoc. Așa cum s-a dovedit, părinții lui nu aveau deloc sensibilitate. Ei bine, era deja adult, dar fetița lui era atât de mică. Dă-mi bani pentru medicamente, a cerut el odată de la mamă. La Lenoca e febră. De unde să am bani? Am plătit datoriile. Tot, nu mai am nimic, a declarat Zoia Stepanovna cu nerușinare și și-a întors buzunarele goale. A trebuit să împrumute Alexandru. Slavă Domnului! Farmacista a fost de ajutor. Tânărul lucra fie la alții pe câmpuri, fie părinții luau câteva hectare pentru vară, dar nu vedea și nu simțea niciodată bani. Nu avem bani, răspundeau într-un glas și mama, și tatăl. Noi luăm totul pe datorie. În această perioadă din viața lui, Rita era ocupată cu copilul, iar lui Alexandru i s-a părut chiar că maternitatea a schimbat-o. Acum aveau 2 tabere în conflict, tatăl și mama, și el cu soția. Tânărul se uita adesea la mamă și nu o putea înțelege. Știa că tatăl o înșela, dar după scandal, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat, ea vorbea cu el, chiar îl apăra. Mulți ani mai târziu, o fată îl va găsi pe Alexandru și îi va spune că este sora lui vitregă pe linie paternă. Era născută din prima soție, Alica. Dar cel mai surprinzător din toată această poveste va fi că diferența de vârstă între această fată și Alexandru era de doar 7 luni, ceea ce însemna că Zoia însăși a avut o aventură cu un bărbat căsătorit, pe care apoi l-a cucerit. Dar în ceea ce o privește pe mamă, asta nu e tot. Când lui Alexandru i s-au împlinit 8 ani, băieții de pe stradă au început să-l numească. Spuneau că mama lui doarme cu vecinul, care avea 5 copii. Tatăl băiatului o dădea afară din casă,
pentru că atunci era însărcinată cu el. Și ulterior, Zoia a înghițit ceva și în a 5-a lună a avut un avort spontan. Așa că Zoia Stepanovna nu era deloc sfântă. De aceea, o astfel de soție o mulțumea. El o înșela, iar ea pe el. Adevărul este că, spre deosebire de soț, femeia reușea să-și ascundă cu grijă legăturile. În acea perioadă, problemele păreau să fi înghețat, iar Alexandru nici nu a observat cum a avut un fiu. Și iată, părea că un moștenitor, dar nici Daniel nu l-a convins pe tatăl său, nici pe mamă. Ce cuvinte frumoase le spuneau vecinilor și rudelor, iar ei tot așa nu dădeau nepoților niciun ban. Alexandru își susținea familia. În același timp, mama îi lua toți banii. Adevărul este că Nora nu-i dădea pe cei ai copiilor. Ascultă, cât de mult m-a enervat. Se certau muncitorii Napolina. Alexandru, ai putea măcar să iei o lingură cu tine, ca să te hrănim. Nici mama lui Alexandru, nici soția lui nu avea obiceiul să-i pună prânzul la muncă. Tânărul putea să petreacă întreaga zi flămând. Dar, când se întorcea acasă, amândouă imediat îi cereau bani. Și iată că, după 3 ani, totul a revenit la normal. Soția era pur și simplu insuportabilă. Mama și tatăl se adânceau tot mai mult în mărăcine și fiecare voia să fie stăpânul unic în casă. Și doar Alexandru înțelegea că prin această luptă creează un iad în casă. Evident, oamenii care se află într-o astfel de conștiință primitivă nu pot înțelege nimic. Poți să le spui de 1.000.000 de ori același lucru, dar nu le va ajunge. Cum m-a enervat deja, se plângea Alic Eduardovici rudelor soției. A adus ardei la vânzare pe piața mare, care se afla aproape de ei. Un sac de rahat nu face nimic, iar eu hrănesc pe toți, se exprima el despre fiul său. Gura lui nu se închidea până dimineața. Insultele la adresa lui Alexandru nu se opreau, curgeau într-un flux nesfârșit. În acea zi, a mers pe piață la toaletă și a murit. Trompul s-a rupt. Nimănui nu i-a venit în minte că el a mințit toată noaptea. Oleg Eduardovici l-a defăimat pe Alexandru și a trecut toate limitele posibile. Karma, ea este întotdeauna nemiloasă. Dar dacă oamenii nu vor să înțeleagă pe calea bună, atunci nu le lasă altă alegere. Zoia Stepanovna se prefăcea atât de mult că suferă, încât din când în când cădea și își pierdea cunoștința. Viața fără soțul ei iubit era pur și simplu insuportabilă. Alexandru spera că fără tată în familia lor va veni în sfârșit mult așteptatul pace, dar nu a fost așa. Nici mama, nici soția nu aveau de gând să-și cedeze pozițiile. Iată, Daniel, îi spunea bunica nepoțelului, când vei crește, vei deveni polițist, iar apoi îți vei împușca tatăl prost. Este un idiot, îl învăța ea pe băiat. Fiul a implorat de multe ori părinții să părăsească acest sat blestemat, dar ei nu au fost de acord. Dar după moartea tatălui, mama a declarat că se mută la rudele ei. La început, a vrut să o păcălească pe Nora să ia capitalul matern, iar apoi a forțat-o să-i scrie casa pe numele ei, dar Rita nu era mai puțin isteață decât ea în viclenie. În general, Zoia Stepanovna a renunțat cu greu la banii strânși de-a lungul anilor și și-a cumpărat o casă bună. Trebuie spus că, din cauza refuzului nurorii de a investi bani, la sosirea în oraș, soacra a dat-o afară. Alexandru, palid, se zbătea, căutând o locuință de închiriat. Așa s-au stabilit într-o mică casă temporară și au început să se ocupe de verdeață. Dar Zoia Stepanovna nu putea lăsa asta așa. S-a plâns proprietarului că fiul ei este hoț și că acesta să-l alunge. Și astfel, Alexandru din disperare s-a mutat din nou la mama sa și totul a căzut din nou sub controlul ei. Când vom cumpăra o casă, îl voi părăsi, le povestea Rita vecinilor. Cât de mult am suferit de la el. M-a bătut până la moarte, nu a hrănit copiii. În capul tânărului era o adevărată ciorbă. Nu înțelegea ce să facă. Nu avea prieteni raționali, pentru că mama s-a străduit bine. Bărbatul credea că lumea lui se prăbușește. Vedea că a continua să trăiască așa este pur și simplu o nebunie. Și iată că, în sfârșit, a reușit să-și cumpere propria casă. În ciuda blestemului mamei, s-au mutat. În viața lui Alexandru nu era încă Anna, dar soția lui deja pleca la piață și îi lăsa pe copii în grija lui și își deconecta telefonul. De multe ori s-a certat cu ea din cauza asta. Îl deconectez ca să nu mă suni mereu, răsufla ea. Idiot! Nu am nicio liniște de la tine. Și el credea naiv că asta era adevărat. Mama, de asemenea,
Era constant absent acasă. Alexandru nici nu putea spune cum s-a întâmplat asta. Poate că era deja obosit de viața lui. În ultima vreme, părea că aștepta o sentință, nu-i mai plăcea să trăiască. Și iată că fericirea a bătut la ușa lui. A întâlnit o femeie. Anna era mai mare decât el cu 5 ani, dar el, plin de răni, a simțit imediat căldura ei. Vreau să divorțez, a spus el într-o seară soției și mamei. Am întâlnit o femeie pe care o iubesc. Gata. M-am săturat. Bine, a răspuns simplu mama și soția. Alexandru a fost surprins de reacția lor. Eu nici nu vreau să mai trăiesc cu tine, a adăugat Rita, dar după o săptămână, mama a adunat toate rudele, iar toți s-au năpustit asupra Annei. Rita a apucat un cuțit, făcându-se că își taie venele. Dar tu ai fost de acord cu divorțul, striga Anna, palidă. Tu nu vrei să trăiești cu el. Cine? Eu? Striga Rita. Nu te voi lăsa niciodată. El este tatăl copiilor mei. Tu, ființă desfrânată? Ce? Nu ai destui bărbați necăsătoriți, nenorocito? S-a năpustit asupra femeii. Și atunci, rudele au început să o susțină. Anna credea că atunci o vor sfâșia. Ea s-a protejat cu pieptul de Alexandru. Cum ne-am obișnuit să gândim în tipare? Dacă există o familie, atunci trebuie să trăiești în ea până la sfârșitul vieții. Sau o femeie care a născut copii, care este mamă, nu poate minți. Anna a fost violată psihic, pentru că nu putea înțelege unde este adevărul și unde este minciuna. Acești oameni într-o zi spuneau un lucru, iar a doua zi, cu totul altceva. Le-am spus, îi șopte Alexandru, mint, știa el atât despre mamă, cât și despre soție, ca despre o carte deschisă. În general, pentru prima dată în viață, Anna a văzut adevărata esență a oamenilor. Până atunci, femeia credea că toți oamenii sunt buni. Nu pot minți, cu atât mai puțin să fie atât de vicleni încât să joace cu viețile altora ca și cum ar fi fotbal. Și iată că Alexandru a plecat. A plecat la muncă. Pentru prima dată în viața lui, l-a enervat atât de mult totul, încât a trecut peste mama, care s-a întins lângă prag. Nu au încetat să comunice cu Anna. Rita venea mereu la ea cu copiii și îi strica nervii. Probabil, pentru Anna acesta a fost cel mai greu perioadă din viață. Să conștientizezi că ești în statutul de amantă, deși relația lor a început doar după ce mama și soția lui Alexandru au fost de acord cu divorțul. Și totuși, femeia se învinovățea că s-au grăbit. Trebuia să aștepte divorțul. Dar atunci nu știa că totul se va întinde încă 3 ani lungi. Cea mai mare problemă pentru Anna era tatăl. El zăcea deja de câțiva ani. Oncologia îl omora încet, iar ea nu putea să-l părăsească nici măcar pentru fericirea personală. Într-un astfel de iad, și ea a trăit câțiva ani, Alexandru se întorcea, nu trăia cu soția, dar locuia la mama, care cu o putere oarecare de vrăjitorie îl ținea de gât. Și iată că, după furtuni puternice, tinerii au început să culeagă recolta. Era o senzație că vântul puternic a dezvăluit ceea ce fusese ascuns până atunci. Au ieșit la iveală faptele despre cine era de fapt Zoia Stepanovna, cum mergea la Moscova la muncă cu bărbați care o pipăiau pe drum, despre cum a distrus familia lui Alic, despre faptul că ea însăși fusese căsătorită înainte. Primul ei soț a dat-o afară pentru că a găsit o scrisoare de la un băiat, pe care ea nu a reușit să o distrugă. Apoi, în toată splendoarea ei, a fost prinsă și Rita, da, abia cumpăraseră casa, iar ea petrecea nopțile acolo. Un bărbat venea la ea. Vecinii l-au văzut. Apoi, însă și soacra a recunoscut odată că a venit de vreme dimineața la nora ei, iar acolo în pat se află el. Ei. Și ce? A dus-o pe nebună. Ei bine, a fost o greșeală, cu cine nu se întâmplă. Rita a făcut o prostie. Dar aveți o familie. Te-ai întâlnit cu Anna, așa că totul este egal. Anna, după moartea tatălui, a vândut casa și a plecat. Și Alexandru a plecat imediat după ea. Mama a făcut isterie aproape 3 zile, a terminat cu amândouă, a înnebunit, a încetat să mai vorbească, a pierdut memoria. Ce nebunie îi vine în cap unor oameni atât de nebuni? Fiul ei nu a reușit să o oprească. Iubitul Ritei s-a mutat la ea și a început să locuiască în casa cumpărată cu banii lui Alexandru. Bărbatul credea că acum se va liniști, dar nu a fost așa. Fosta lui soție alerga mereu prin instanțe, încercând să obțină cât mai mulți bani de la el.
Tu și Anna veți merge în genunchi în fața mea, implorându-mă să vă cruți, striga ea cu toată gura. Jur că le voi face asta, promitea femeia în fața vecinilor. În tot acest timp, Rita le spunea tuturor că copiii ei sunt de la Petru, iubitul ei. Alexandru nu are nimic de a face cu ei. Schizofrenie. De gradul ultim. Să cer fostului soț o mulțime de bani pentru copii și în același timp să strigi că nu sunt ai lui. Ei bine, se putea trăi cu o astfel de femeie? Primii ani de viață împreună au fost foarte dificili pentru Anna și Alexandru. Femeia a avut 3 avorturi spontane. Se certau mereu. Zoia Stepanovna nu le dădea pace. De câte ori a blocat numărul ei, dar i-a sunat din alte numere, apoi trimitea pe cineva. La început, rudele lui Alexandru sunau și îi apelau la conștiință, implorându-le să se întoarcă la mamă. Apoi, Zoia Stepanovna a început să-i deranjeze pe oameni complet necunoscuți, iar aceștia cădeau în capcana minciunii ei și îi amenințau lui Alexandru, cerându-i să se întoarcă acasă. Cu o astfel de violență psihică, soții nu puteau avea nici fericire, nici abundență. Aproape 10 ani au luptat doar pentru supraviețuire. Și timpul a trecut. Prin intermediul instanței, Rita nu a reușit să obțină milioane. Apoi s-a dovedit că bărbatul ei este căsătorit și trăiește cu 2 familii, fără să-i pese. O bate până la jumătatea morții. În mod constant comite violențe. Exact ceea ce i-a mințit pe toată lumea despre fostul ei soț. Așa cum se spune, viața este o oglindă, iar toate cererile ei au fost auzite. Piotr îi lua Ritei toți banii, o obliga să muncească mult și nu ținea cont de copii. Fata s-a dens de mult de tată, dar fiul a crescut viclean. Din când în când, suna la Alexandru și îi cerea bani sub diverse pretexte. Timp de 8 ani, a fost pus pe lista de observație. La 9 ani, autoritățile de protecție a copilului au tras un semnal de alarmă. Băiatul avea evident deviații psihice. Se bucura enorm când omora animale. Îl trimiteți la spitalul de psihiatrie, se certa cu autoritățile de protecție Alexandru. De ce mă sunați pe mine? Nu-l voi lua la mine. Dar tu ești tatăl lui, se contrazicea femeia. Are o vârstă de tranziție. Pur și simplu reacționează agresiv la hormoni. Și când Daniel a violat o fată la 16 ani, autoritățile de protecție nu au spus că este vina noastră. Am stat, tăcuți, și nu am făcut nimic. Totul a fost dat pe seama lui Alexandru, care de mulți ani nu mai avea nicio legătură cu acești copii, Piotr îi creștea. Nu au fost în zadar nici măsurile educaționale ale Ritei și Zoiei Stepanovna. Ele i-au învățat pe copii să fie la fel ca ele. Anna a trăit mulți ani într-o tensiune incredibilă cu Alexandru. În ciuda faptului că de mult trăiau în alt oraș, acești neomeni nu au putut să-i lase în pace. Anna își iubea nebunește soțul. Alexandru nu doar că simțea asta, ci s-a convins de multe ori. Singura problemă era gelozia ei. Bărbatul credea că astfel îi reduce stresul. Dar nu poți lupta constant cu psihopații. Ei erau atât de pricepuți în a scoate o persoană din echilibru, încât era foarte greu să le faci față. Și-a trecut aproape 15 ani, iar de cealaltă parte nu se linișteau. Alexandru în ultima vreme nu-i spunea soției că fosta lui căuta căi de împăcare. Alexandru, dar aveți copii împreună, încerca să-l convingă un ruda, dar greșea rar. Adică el încă o bate, îi ia toți banii, iar această idiotă a decis să se răzbune pe el prin mâinile mele și să se agățe de mine, striga el în telefon. Niciodată nu va fi așa. Aceștia nu sunt copiii mei, nu-i vreau și nu vreau să-i cunosc, nici pe ei, nici pe mămica lor, de altfel, nici pe a mea. Rita suferea nebunește. Câți ani s-a ținut? Tot spunea cât de norocoasă a fost cu al doilea soț, deși neoficial. Nici Alexandru, nici Anna nu au venit la ea, nu mergea cu mașina scumpă cu scaune din piele. Femeia a făcut atât de mult rău, încât pur și simplu se ofilea. Copiii ei de mult și-au întors mintea, nu va fi niciun folos de la ei. Nu știau nici ce înseamnă o viață normală, nici cum să fie oameni adecvați. Tot timpul vedeau comportamentul mamei și al concubinului ei. În cele din urmă, Lenca a fugit de acasă, iar Daniel continua să-i sperie pe vecini cu inumanitatea lui. Anna, voiam să te întreb, s-a bâlbâit soțul, putem să vindem apartamentul tău? Vreau să deschid o afacere. Îți voi da totul înapoi. Cererea lui Alexandru părea foarte ciudată și, în general, el nu era el însuși.
Alexandru, ce s-a întâmplat? Nu-i lua ochii soția. Te cunosc prea bine. Anna, totul e bine. O sărută el. Te iubesc foarte mult. M-am săturat să lucrez pentru altcineva. Vreau să nu ai nevoie de nimic. Ea s-a uitat pe fereastră și ea înțelegea că tot acest timp s-a ascuns de probleme în spatele muncii ei. Uneori era gata să plece și să-i sfâșie pe toți rudele soțului ei. Uneori o urăște și pe el. Nervii cedau. Bine, a fost de acord Anna. Alexandru, te iubesc. În ciuda toată geloziei mele, nu voi putea niciodată să te dezvăț. Știu, a șoptit el. Când vei închide concediul medical? I-au tremurat buzele. Mâine. Soția lui l-a privit întrebător. Alexandru, ești sigur că ești bine? Da, a zâmbit el. Anna, te iubesc. Sunt puțin obosit. Weekendurile trec atât de repede. Mâine din nou la schimb. Soțul a plecat, iar Anna s-a gândit. Parcă a simțit un fel de capcană. Desigur, în comparație cu ceea ce a fost, gelozia ei s-a mai domolit puțin, dar totuși, uneori, Anna nu putea să o controleze. El ascunde ceva de mine, simt asta. Se plimba ea din colț în colț. Seara, în mintea ei a apărut o idee. Anna a decis să instaleze un dispozitiv de ascultare în mașina lui Alexandru. A îndurat atât de mult, a investit atât de mult în Alexandru. În interior, femeia se temea mereu să nu-l piardă, iar asta a devenit o idee obsesivă pentru ea. Diferența de 5 ani nu se resimțea atât de mult în aspect, dar Anna nu a reușit să nască. S-a ținut în frâu, nu i-a mai pus lui Alexandru întrebări provocatoare. Dacă are pe cineva, nu voi putea suporta asta. Se uita ea la soțul ei adormit. El este tot ce am. Anna era gata să sacrifice totul pentru el. În ultima vreme au început să apară boli. Ea se simțea încă bine, dar undeva cu o lună în urmă a început să aibă amețelii. După acele pastile pe care i le-a prescris doctorul, s-a simțit mai bine. Dar lui Alexandru i s-a redus brusc vederea. Din cauza nervilor cauzate de isteria mamei, inima lui a crescut și a început să respire mai repede. Anna câștiga bine, iar Alexandru, după ce a ieșit din mocila familiei sale și a rudelor mamei, a găsit un loc de muncă bun. Sacul cu rahat, îi spunea adesea tatăl său în viață, nu ai deloc creier, ești prost ca un măgar. Și adolescentul chiar se îndoia de abilitățile sale intelectuale. Alexandru, ai o memorie fenomenală, îl lăuda mereu muncitorul de la lucru, creierul tău funcționează mai repede decât orice computer. După 2 ani, Alexandru era deja șef de echipă, în timp ce tatăl băiatului, chiar având studii superioare, nu a reușit nimic în viață. Cât timp Alexandru s-a amintit, au locuit tot timpul în chirie, ori închiriind de la unii bețivi, ori de la alții. Și abia când a împlinit 18 ani, părinții au cumpărat în sfârșit o casă. Pe ce au cheltuit toți banii economisiți în atâția ani? Poate fi aflat, dacă cineva are o minte bolnavă? Dimineața, soțul a plecat la muncă. La Anna îi se învârtea totul înaintea ochilor, dar după medicamente s-a simțit mai bine. S-a schimbat, a pornit mașina ei și s-a îndreptat spre magazin. Luați această cameră, i-a propus consultantul, o veți putea instala ușor. Anna a răsucit obiectul în mâini și a decis să-l cumpere. Desigur, nu-i plăcea toată această idee, dar mai bine adevărul amar. S-a întors acasă. Dimineața a închis deja concediul medical. Adevărul este că doctorul s-a uitat la ea într-un mod ciudat. Bine, dacă este ceva, voi lua legătura cu voi. I-a spus el la revedere. Vă rog, nu ratați dozele de medicamente. Am ceva serios? S-a speriat ea. Vă rog, spuneți-mi, cum este? Nu, totul este în regulă, a zâmbit doctorul. A făcut pe ocupat. Și Anna a uitat repede de asta, mai ales că toată mintea ei era absorbită de o singură idee. Are Alexandru pe cineva sau nu? Anna se ocupa în bucătărie, când soțul a sunat. I-a spus că a închis concediul medical. Anna, am pus apartamentul tău la vânzare, deja a sunat o pereche de cumpărători. A anunțat el brusc. Așa repede. S-a mirat soția lui Alexandru. Ei bine. Inima ei a început să bată mai repede. Alexandru vorbea despre faptul că are nevoie urgent de bani. Era o chestiune de viață și de moarte.
I s-a promis ajutor cu o afacere. Anna a plâns. I se părea că după vânzarea apartamentului ei, ceva se va descoperi. Și atunci, poate voi putea afla ceva din ascultare? Încerca femeia să se liniștească. Seara, nu a vorbit prea mult cu soțul. Alexandru a întrebat cum se simte. A adormit de vreme. Anna s-a pregătit să meargă la magazin. Sub acest pretext, a intrat în mașina lui și a instalat minicamera. Toată noaptea a fost neliniștită. Capul ei se învârtea din ce în ce mai tare. Femeia s-a speriat. Avea impresia că atunci când sunt nervoasă, mă simt mai rău, se gândea ea. Poate că amețelile mele sunt legate de nervi. Am trecut prin atât de multe cu Alexandru. Nimeni nu crede că este posibil. Oamenii de obicei măsoară după ei înșiși, iar majoritatea nu trec prin încercării atât de dure ca noi. Și a venit duminica. Alexandru a plecat la schimb, iar Anna se pregătea să meargă la muncă. Tot timpul pornea camera, dar în afară de muzica liniștită nu a auzit nimic neobișnuit. Anna se agita și a uitat de Alexandru. I-au revenit vechile vise despre un copil, dar la 45 de ani nu mai spera la asta. Fără să-și dea seama, seara a venit. Anna a luat telefonul, a suspinat, a început înregistrarea. Am înțeles. A auzit vocea soțului. Cum îi sunt urgente acele medicamente? Am pus apartamentul soției la vânzare, mi s-a refuzat un credit. Am fost deja în 3 bănci. Anna s-a alarmat. A simțit imediat că este vorba despre ea. A început să se agite, iar capul ei a început din nou să se învârtească. Voi face tot ce este posibil. Te implor. Salvați-o! În vocea soțului s-au auzit lacrimi. Nu i-am spus nimic. Fac totul pentru ca ea să nu se îngrijoreze. Bine-i, mâine te voi suna. Alexandru s-a deconectat. Anna a început să plângă. Din conversația cu Alexandru era clar că i-au găsit ceva, iar asta necesită mulți bani pentru tratament. Cu greu a așteptat soțul. Voia să afle tot adevărul, și doar al ei, oricât de dureros ar fi fost. Salut! A ieșit ea la soț. Vreau să vorbesc cu tine. Vocea ei tremura. Alexandru! Ce se întâmplă? Totul e bine. A zâmbit el. Anna, de ce te mai agiți? Soțul voia să o sărute. Eu știu tot. A declarat soția brusc. Am pus o cameră în mașina ta. Alexandru. Ce ai în mașina mea? A tăcut. Alexandru a suspinat greu, s-a așezat pe canapea, nu știa ce să facă. Ești grav bolnavă. Cu ochii plini de lacrimi s-a uitat la soție. Anna, avem nevoie de mulți bani pentru tratamentul tău. Rusia nu oferă acest tratament. Este un medicament foarte rar. Costă. Doamne! Femeia și-a acoperit gura cu mâna și a început să plângă. Și cât mi-a mai rămas, nu știu, a spus Alexandru. Ai o boală rară, nu se tratează. Deci medicamentele doar îmi vor prelungi viața? S-a uitat șocată la el. Ei bine, așa cum am înțeles, din spusele doctorului, ai avut o criză serioasă. Nu-i lua ochii de pe ea. Au fost cazuri când boala dispărea pentru totdeauna, dar doar cu condiția să fii sub observație și să iei medicamente costisitoare. Doctorul crede că deteriorarea va începe în aproximativ 4 luni, așa că nu a vrut să-ți spună deocamdată. Orice neliniște îți agravează starea. Deci, de aceea mă amețește, a șoptit ea lui Alexandru. Dar de ce? Te iubesc atât de mult. Mai mult nu a putut soțul să-și stăpânească emoțiile. Toate acestea sunt din cauza mea. Dacă nu ne-am fi întâlnit, ai fi fost sănătoasă. Și ce legătură ai tu? Plângea soția pe umărul lui. Nu mă voi despărți niciodată de tine. Știu sigur că mama cu Rita alergau la tot felul de vrăjitoare și la cimitir. Tot timpul făceau ritualuri ca să mă întorc înapoi, a răspuns el. Și eu voi lupta pentru viața mea, a sărit Anna. Nimeni nu mă va opri să trăiesc, iar ei cu atât mai puțin. Și a plecat în cealaltă cameră. Avea nevoie să fie singură pentru a accepta ceea ce tocmai aflase. Doamne, ajută-o, s-a rugat Alexandru, nu o lua de la mine. Acea seară a fost cea mai grea din viața lor. Deși soții au trecut prin multe, dar exact această zi a marcat o linie de demarcație înainte și după. Anna, ca și cum nu s-ar fi întâmplat nimic, a mers la muncă. Se aștepta să mai lucreze câteva luni,
Altfel, în acel moment, ar fi putut pur și simplu să o ia razna. Alexandru s-a ocupat de vânzarea apartamentului ei. Nimeni nu știa de nenorocirea lor. Între timp, Rita în sfârșit l-a dat afară pe concubinul ei. Mai bine zis, el a părăsit-o, a scos tot din ea, a îmbătrânit și a început să lucreze mai puțin. În ciuda tuturor gândurilor, Zoi Stepanovna continua să comunice cu ea, făcându-se că se interesează de viața ei, deși la bătrânețe i s-a blocat complet mintea. În general, în capul bătrânei a apărut o idee nebunească. Am un aparat de sudură. Râdea isteric, frecându-și mâinile. Așa că îl voi sudura din nou pe Alexandru. Vreau să-l văd din nou împreună înainte de moarte. Și a început o nouă rundă de magie neagră. Zoi Stepanovna mergea la tot felul de bătrâne, ghicitoare, vrăjitoare. Alexandru nu mai comunica cu ea de mulți ani, dar Zoi Stepanovna nu voia să se desprindă de fiul ei. S-a jurat în fața rudelor că își va duce fiul înapoi în familie, mai ales că toată lumea știa deja că Anna nu a născut un copil în atâția ani. Iată, are copii, eu am plătit pensie alimentară pentru el, mințea femeia, i-am născut cu propriile mele mâini. Pe Daniel erau deja două condiții și un ultim avertisment. Lenca s-a întors la mamă însărcinată, așa că acum trebuia să arunce această povară pe cineva. Și cum Alexandru era tatăl lor biologic, în ochii ei totul părea destul de logic. Și fiica, și fiul și-au amintit imediat că tatăl lor era Alexandru, nu Piotr. De locuitorul mamei nu-și mai aminteau. Rita, îți promit, el se va întoarce la voi. O îndemna cu vorbele ei soacra, uite cât ai investit în copii, el trebuie să-ți fie recunoscător. Și din nou Rita a început să viseze la o renovare europeană, o mașină scumpă cu scaune din piele, și toate acestea trebuiau să fie făcute pentru ea de fostul soț, aveau copii împreună. Unii cred că așa ceva nu se întâmplă în viață, dar uitați-vă în jur. Oare am trăi așa dacă nu ar fi fost? Astfel de oameni sunt peste tot, iar cel mai rău este că cineva dintre ei este membru al familiei noastre, cineva cunoscut sau vecin. Din păcate, majoritatea au o responsabilitate socială foarte scăzută, iar asta înseamnă că astfel de oameni sunt complet concentrați pe ei înșiși, nu le pasă de societate și de familia lor. V-am adus o veste bună. Odată, soacra a venit în vizită la nuroră. Se pare că Alexandru meu s-a îmbogățit. A dat-o pe Anna afară pe stradă, așteaptă doar să vină cineva dintre voi la el. Lui îi este rușine să se prezinte primul. Mă voi duce la el, s-a oferit nepotul. Astfel de perspective i-au plăcut foarte mult. Băiatul își calcula în minte cât poate obține de la tatăl său. S-au găsit binevoitorii care i-au spus adresa lui Alexandru. Și fiul, luând bani de la bunică pentru drum, s-a dus la el. Trebuie spus că Daniel era atât de stricat de mamă, încât deja la 18 ani se vedea că nu are niciun folos. În capul lui se învârteau milioane, căci și el privea viața așa cum o făcea tatăl său, îi datora. Daniel voia mai întâi să obțină cât mai mulți bani pentru el, iar restul deja pentru soră și mamă. Iar Alexandru în acel moment trăia cea mai teribilă șoc. Anna a fost dusă la spital. După 2 luni, starea ei s-a agravat brusc. Medicamentele le-au obținut cu o săptămână în urmă. Doctorul doar ridica din numeri. Femeia era aproape tot timpul inconștientă. Din când în când își deschidea ochii. Criza era în plină desfășurare. Alexandru se pregătea să plece la schimb. A stat aproape o săptămână lângă soție, dar asta îi lua și mai mult puterile. Gânduri rele îi veneau în minte și a decis din nou să iasă la muncă. Mâine mă voi duce la ea. S-a atins de ochii umflati. Doamne, dă-ne putere! Se ruga el celui prea înalt. Cineva a sunat. Alexandru s-a uitat prin vizor. Nu putea înțelege cine stătea la ușa lui. Salut! Zâmbea fiul, pe care l-a recunoscut cu greu, iar eu am deschis ușa și l-am îmbrățișat pe băiat. Neobrăzarea lui nu avea limite. Oaspetele a intrat imediat în apartament. Alexandru a rămas șocat. Ce vrei? A întrebat rece tatăl. Sunt ocupat. De asemenea, nu am nimic de discutat cu tine. Tati, ce ai? A spus Daniel pe un ton familiar. Nu ne-am mai văzut de mult. Dar, pe de o parte, tatăl vostru este Piotr, după cum îmi amintesc. Pe de altă parte, mama și bunica voastră au făcut totul pentru a distruge legătura noastră. Pleacă! A arătat bărbatul cu mâna spre ușă. Am nevoie de bani.
a șuierat oaspetele. Și mulți, mai înțeles. Daniel voia să-l sperie pe tată. Ah, tu, nenorocit! L-a prins acesta de guler și l-a tras afară pe scară. Nu mai veni niciodată aici, altfel voi anunța poliția despre voi toți. Daniel flutura mâinile, amenința, dar Alexandru nu-l asculta. Se îngrijora pentru soția lui. Nu-l mai interesa copiii și de mult nu mai simțea legătura cu ei. Rita și Zoia Stepanovna s-au străduit foarte bine. Dar eu îi voi arăta, flutura mama pumnii, când nepotul s-a întors acasă cu mâinile goale. Aparatul ei de sudură nu funcționa, dar nu putea să-și piardă fața. Zoia Stepanovna le-a promis tuturor că Alexandru se va întoarce la ea, așa că așa trebuie să fie. Și, după cum se știe, dacă ceva nu se vindecă în tinerețe, cu siguranță se va agrava la bătrânețe. Aceasta se referă atât la bolile fizice, cât și la cele psihice. Zoia Stepanovna nu a fost o excepție. La fel ca ea și Rita, se putea studia cum funcționează legile vieții, ca și cum totul le-ar fi șoptit oprește-te, dar ambele femei pur și simplu s-au înfuriat. Hei, dă-mi niște bani, a spus odată nepotul Zoiei Stepanovna. Ai spus că tatăl nostru ne va întreține, dar cum el a refuzat, înseamnă că acum trebuie să ne finanțezi tu. Tu ai spus că pentru noi vei da totul pe lume. Da, Nils, s-a speriat bunica nepotului, tatăl vostru se va întoarce la voi. Ea nu a cheltuit niciodată banii pe nimeni. Așa că, vorbele sunt vorbe, dar în realitate femeia nu era capabilă de așa ceva. Daniel s-a plâns la ea aproape o oră. Bunica nu avea de gând să-i dea niciun ban. Și atunci el a fost viclean. După 3 zile, nepotul a venit la Zoia Stepanovna cu un pachet mare, iar acolo erau pline de produse. Dar tu ești aurul meu, Daniel, nepotul meu iubit. A suspinat ea, punând pe raft conserve și pachete. Bunico, hai să bem ceai? A propus oaspetele. Eu voi face totul. Și a început să se comporte ca un gazdă în bucătărie. După 20 de minute, se bucurau de ceai. Daniel tot timpul îi punea bunicii prăjitură, îi turna ceai. Zoia Stepanovna nici nu a observat cum a căzut cu fața într-un mare bucată de prăjitură, iar Daniel, fericit, își freca mâinile. A căutat în toate colțurile ascunse din casa bunicii, a găsit mulți bani. Wow! Nu se mai sătura. Astăzi mă voi distra. A băgat bancnotele în buzunare. Părea că a înnebunit. La început voia să-și adune prietenii, dar pasiunea pentru un singur lucru l-a învins și s-a îndreptat spre locul său preferat. Acolo era o astfel de varietate. Daniel a cumpărat tot ce putea, și de mirosit, și de mâncat. După o jumătate de oră, picioarele lui nu-l mai duceau. Cineva a numit intenționat drogurile moderne ușoare, pentru a nu le compara cu cele care omoară oameni. Dar mizeria pe care tinerii o pot obține astăzi este mult mai înfricoșătoare. Daniel se comporta complet inadecvat. A alergat acasă. Mama nu era acolo. Sora lui a înțeles imediat ce se întâmplă. Cândva, cu iubitul ei, a încercat și ea. Totul se învârtea în ochii băiatului. În fața lui se derulau imagini care îi provocau râs. A mers în magazie. Lena nu l-a deranjat, mai ales că urma să nască în curând. Odată, Daniel a furat un pistol de la tatăl vitreg. Oricât a căutat, acesta nu l-a găsit. Desigur, Piotr nu putea să declare asta la poliție, deoarece arma era ilegală. Daniel a băgat pistolul în buzunar și a ieșit afară. E greu de spus ce se află în mintea oamenilor care nu realizează ce fac. Tânărul s-a îndreptat spre râu. Acolo era o clădire abandonată. El și prietenii lui mai stăteau acolo din când în când. După pod, copiii se jucau. Daniel a ordonat să vină după el. Printre copii erau 2 băieți și o fată. Nu vreau, a plâns fata. A reușit să scape ușor. Daniel nu era în stare să o prindă. În plus, el trăgea 2 copii de guler spre abandonat. Fata a văzut cum prietenii ei se opun, dar băiatul nu-i lăsa. A început să-l lovească pe mișca cu picioarele. Ea a alergat ca o săgeată spre mama ei, a sărit în grădină și i-a spus totul. Femeia a alergat în acea direcție, dar nu a apucat să se apropie, când a auzit un foc de armă. Nu te apropia! Striga Daniel înnebunit, altfel îi voi omor. A pus un copil în față și a îndreptat pistolul spre tâmpla lui. Doamne!
Inima femeii aproape că a sărit din piept. Cu greu s-a întors acasă, a început să adune vecinii. Până s-a liniștit, deja chemase poliția. Locuitorii din zonă priveau de la distanță cum se apropie echipajul de clădire. Cu ei era și Rita. Cere-i să arunce arma, i-a ordonat capitanul. Dar femeia era atât de proastă încât nu voia să asculte nimic. Vei răspunde pentru tot. Fiul meu nu putea lua copiii ostatici, striga ea la polițiști. Voi da în judecată. Mamele băieților erau sub supravegherea medicului. Uneia era foarte rău. I-au dat un calmant. Daniel, a strigat mama de la distanță. Ar fiule, unde ești? Îi spunea cu o voce bâlândă. Vino aici. S-a auzit un foc de armă. Glonțul a lovit-o pe Rita în picior și a strigat ca o nebună. Capitanul a cerut să o îndepărteze. Pe țintă, a ordonat el. Nu mai putem risca. Sper că copiii sunt încă în viață. Plecați de aici, îndepărta Daniel demonii de la el. Totul în mintea lui se amesteca. Acum vă voi omor pe toți. A prins un ostatic și a ieșit cu el. Ochii lui spuneau că era complet nebun. Vreți să știți ce voi face acum cu el? A râs isteric atunci. A îndreptat pistolul spre băiat. S-a auzit un foc de armă. Daniel a căzut pe pământ. În ultima secundă a apăsat pe trăgaci. Glonțul a trecut pe lângă. El este mort. A atins capitanul gâtul băiatului. Duceți copiii la doctor. Totul s-a terminat. Nu! Striga Rita. Daniel, băiatul meu, nenorocit. Ce i-ați făcut? Polițiștii nu au lăsat-o să se apropie. Au acționat strict conform regulamentului. Copiii erau în viață, deși erau în șoc. Abia a doua zi s-a trezit Zoia Stepanovna. Daniel i-a pus în ceai o doză de somnifer. Doamne! O durea capul. A început să-și amintească ce s-a întâmplat cu ea. Daniel! Iată-le! Nenorocitul! Bunica a descoperit rapid dispariția, dar eu îți voi face. Cu greu a ajuns la noră, iar acolo era doliu. Trupul lui Daniel încă nu a fost adus. Toată vina este a fiului tău. S-a năpustit asupra oaspeților Rita, să fi blestemată cu nenorocitul tău. Bunica nu putea înțelege nimic. Dar vecinii au introdus-o rapid în situație. A fost o supradoză de ceva, șoptea cu un aer important una dintre femei la urechea ei. Du-te de aici, a sărit la ea fosta noră, ca să nu mai calci în casa mea. Din cauza ta a murit fiul meu. Tu ești de vină pentru tot. De ce m-am căsătorit cu Alexandru tău? Din păcate, astfel de oameni nu recunosc niciodată vina lor. Și din nou pentru Rita șansa a fost pierdută, la fel ca și pentru Zoia Stepanovna. Putea ea să spună că Daniel a consumat droguri cu banii ei, deși a pierdut mult, dar a ținut gura închisă? Copiii sunt ca un frigider. Dacă nu ai investit nimic în ei, nu te aștepta să se umple singuri. Este atât de simplu. Dar oare cineva consideră asta o adevăr? Anna mergea pe o scară nesfârșită. Totul în jur era alb-albăstrui. Femeii îi plăceau noile ei senzații. Unde sunt? A șoptit ea, dar nu a primit răspuns. Aici este atât de bine. Sau poate că am murit. S-a gândit Anna. Nu, a sunat o voce în capul ei. Ești încă în viață. Știa exact că femeia vorbea. A cine ești? Dumnezeu? A șoptit Anna. Nu te văd. De ce nu te arăți? În acel moment, scara a încetat să se ridice și a apărut o platformă. Femeia a intrat pe ea și s-a trezit într-o sală spațioasă. În centru ardea o lumină albă ca cristalul. Sunt aici. Din undeva a apărut o străină. Eu am vorbit cu tine. Ești un înger. Încerca Anna să găsească aripile pe spatele ei, dar nu erau aripi. Femeia a privit întrebător la străină. Nu, dar asta nu are nicio importanță, a zâmbit aceasta. Știu că ești grav bolnavă. Voi muri. Se îngrijora Anna. Spune-mi adevărul. Nu-mi este frică. Nu, dar a fost necesar pentru a putea trece prin toate încercările tale. A luat-o femeia de mână și a dus-o în capătul sălii. Prea mult rău a fost îndreptat atât spre tine, cât și spre soțul tău, dar el nu ar fi supraviețuit unei astfel de bori. De aceea ai luat-o asupra ta. Tatăl,
mama și fosta soție a soțului tău sunt posedați de demoni. Toată această vreme au avut putere și noi le-am permis să ajungă până la capăt, dar termenul lor a expirat. Nu s-au schimbat, iar asta înseamnă că toată karma pe care au creat-o se va întoarce asupra lor. Am amânat acest termen pentru a le oferi o ultimă șansă. Deci, mă voi face bine? S-a bucurat Anna, femeia a început să dispară brusc și ea a rămas singură în frumosul templu, dar și acesta a început să se dizolve încet. Anna a deschis ochii, nu avea putere deloc, îi era teribil de sete. Își mișca buzele, asistenta care a intrat la ea a observat. Fata a aplicat o vată umezită cu apă. După câteva minute a chemat doctorul. Acesta a examinat pacienta. Anna a observat zâmbetul de pe fața lui. Doctorul s-a confruntat pentru prima dată cu un caz atât de complicat. Dar aspectul pacientei spunea că criza a trecut. Asta însemna că acum va începe să se facă bine. Ei bine, cel puțin acele câteva cazuri de vindecare completă care au fost înregistrate oficial de medicină au decurs exact așa. Anuța a intrat în cameră soțul. Tocmai vorbise cu doctorul. Dragostea mea, am reușit. Da, a spus ea cu greu, Alexandru. Nu a terminat, pentru că era prea slabă. Acum te vei face bine, îi mângâia el fața. Doamne, mulțumesc! Și într-adevăr, din acea zi, Anna a început să se facă bine repede. Doctorii erau surprinși. După 3 săptămâni, analizele arătau că era complet sănătoasă. Adevărat, hemoglobina era puțin scăzută, dar asta nu mai era atât de înfricoșător. Alexandru, nu știu cum să explic asta, dar mă simt de parcă aș avea 30 de ani, i-a spus odată soția, când a fost externată. Chiar arăt mai tânără. Se învârtea în jurul oglinzii. Da, am observat și eu. O îmbrățișă el. Ești frumusețea mea. Fii veșnic tânără. A ieșit la muncă și nici nu a realizat imediat că este însărcinată. Desigur, femeia se temea, având 3 sarcini pierdute. Dar de data aceasta s-a întâmplat o minune. Nu știu cum poate fi așa, a ridicat din umeri ginecologul, uitându-se la analize, dar vârsta ta biologică este de 28 de ani. Dacă nu aș fi știut că ai 46, nu aș fi crezut niciodată. Alexandru aproape că a înnebunit de fericire. Atâtea suferințe au îndurat, au trecut printr-o astfel de durere și iată-le, fericirea mult așteptată. Anna aștepta o fetiță. Alexandru, nu-i înțeleg deloc. Odată au vorbit despre moartea lui Daniel. Cum a fost posibil să se permită așa ceva? El nu lucra nicăieri, nu învăța. Anna, când ai fost în comă, el a venit la noi, a cerut bani. A spus că așteaptă întoarcerea mea, a suspinat soțul. Știi, aș fi fost deja de mult în mormânt dacă nu ai fi fost tu. M-ai scos din acest iad. Nu poți trăi cu astfel de oameni. Indiferent cine ar fi, părinți sau copii, iar eu am cedat nebuniei lor, am crezut că așa trebuie să fie. După nașterea fetiței, soții au uitat complet de rudele lor enervante. Anna știa în sufletul ei că au plecat din viața lor pentru totdeauna. Își amintea vag de călătoria ei, când era inconștientă. Rita, furioasă, răsfoia prin casă. Ea nu a mers astăzi la muncă. Lenca a născut un băiat. Mamă, ajută-mă, o rugă fiica ei. Păzește-le, vreau să merg la piață. De ce? A înjurat aceasta. Nu avem bani. Ce? Nu ai reușit să naști și deja ai găsit pe cineva. Te voi da afară din casă. Du-te dracului, a înjurat fiica. Am dreptul să locuiesc aici, așa că nu mai amenința. Altfel, voi găsi o soluție pentru tine. Ce? A ridicat mama mâna la Elena. Închide-ți gura, ești toată ca tata, la fel de urâtă ca el. Proastă! A șoptit fiica și a luat copilul. Mă duc să mă plimb. S-a auzit din coridor. Și du-te! A aruncat aceasta ceva după ea. Toți plecați de aici. Ritei se părea că nu a supraviețuit niciodată pierderii lui Daniel. El era un înger în ochii ei. Fiul meu iubit, Daniel. A început să plângă. Mai bine să fi murit Lenca, iar tu să fi rămas în viață. Sau tatăl tău nebun. Acest Alexandru mi-a distrus toată viața, să fie blestemat, nenorocit. Dar nimic, să-mi dea această nenorocită bani.
A început să se pregătească să meargă la soacra ei. În ultima vreme, au comunicat rar cu Zoia Stepanovna, iar Rita, la cei 38 de ani ai săi, semăna cu o bătrână. Nora a intrat cu o mers încrezătoare în curte, bunica se ocupa în bucătărie. Dă-mi bani, cerea favorita ei noră, altfel te voi sufoca, a amenințat Rita. Nu am cu ce să-mi hrănesc nepotul. Ceva, soacra nu avea de gând să se despartă de comorile ei. Ah, tu, nenorocită! A prins-o de piept Rita. Acum îți voi arăta. Tu, nenorocită, mi l-ai dat pe Alexandru. Din cauza ta trăiesc în rahat. Unde este fiul tău? Răspunde. Ai promis tuturor că cu aparatul tău de sudură îl vei aduce la mine. Oaspetele a deschis imediat subsolul și a aruncat-o pe bătrână acolo. Și, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat, s-a dus la ea. Zoia Stepanovna s-a rănit la picior în cădere, a încercat să se urce pe scară, dar nu a reușit. Coapsa o durea îngrozitor. Și după 3 zile, Zoia Stepanovna a murit. Vecinii ei au găsit-o. Conform concluziei medicale, a căzut în subsol și și-a rupt gâtul femural, iar apoi a suferit un accident vascular cerebral. Rita, mulțumită, s-a întors acasă. De multe ori a cerut bunicii să-i scrie casa pe numele ei, dar soacra era prea vicleană. La înmormântare, favorita ei noră nu a clintit nici măcar un sprânceană. A decis să ceară fostului soț casa bunicii. Părea că s-ar opri, dar nu. Rita mergea cu încredere spre prăpastie. A ajuns la Alexandru și a început un scandal grandios, înjurând-o pe Anna și pe Alexandru cu cele mai urâte cuvinte. Poliția a venit și a dus-o. Mama nu i-a scris casa pe numele ei. Ulterior, el a dăruit-o unor oameni săraci. Bărbatul nu dorea deloc să aibă vreo legătură cu trecutul său. Ceva se învârte în cap. Cumva dimineața Rita nu a putut să se ridice din pat. În fața ochilor se învârtea. A văzut-o pe Lenca, care râdea fericită. Iubitului ei i-a păsat, iar trupul mamei nu a fost dus la morgă pentru autopsie. Așa s-a închis cercul creat de acești oameni nebuni. Ei bine, Alexandru și Anna au crescut cu bucurie fetița, s-au mutat la mare și nu și-au mai amintit niciodată că toți acești oameni au fost cândva în viața lor.